Bună ziua, oameni buni! Suntem aici într-un meci live UEFA Champions League. Și acum, ca să vedem care se dă cel mai tare gol. Care dă, stai să dau. Mamă, ce gol s-a dat aici, să dau. Dar nu, mă, că dacă scot căștile o să se audă tare până afară la vecini, cum urlă tare băiatul ăsta pe știolinii. Trebuie să pun căștile așa să audă la microfon. Salută, te rog frumos, abonații mei. Vă iubesc pe toți. Vi-l iubește. O, te năsică Vasiscă WhatsApp nigger. El nu are voie, dar eu am voie să mai zic așa nigger. Că am fost la strand și m-am bronzat. Te scuze și pe tine Vezi, acolo. mai da gol un pic, mai da gol un pic, să vezi, să vadă, vezi. Poftiți aici un gol puternic. Wow, ce frumos. Și dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost X-Lader și ne revedem data viitoare. Pa, pa!